Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd situația în care tu te afli, ce anume se întâmplă și rezultatul final pentru viitorul apropiat din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem prima dată câte o carte oracol. Pentru situația în care ești. Despre ce este vorba? Hai să vedem. O carte oracol. Două cărți sunt. Tu ai un potențial foarte mare, doar că trebuie să lași lucrurile să curgă. Dacă ești într-o relație, este clar aici că această relație are foarte mari șanse să ajungă undeva sus, însă este important ca cineva să renunțe la control. Cineva trebuie să lase lucrurile să curgă de la sine. Acesta este sfatul oracolului în momentul de față. Și da, totul poate ajunge acolo unde îți dorești tu, dacă nu insiști. Văd aici ceva legat de un drum pentru unii dintre voi. Să vedem și situația în care te afli. Wow! A ieșit o carte singură și este Arcana Majoră, Eliberare, sau Arcana Majoră, Moartea. Aici văd clar pentru tine faptul că ceva s-a terminat, ceva s-a închis sau te afli într-o perioadă de transformări extraordinar de puternică. Este un moment în care ceva se încheie, cineva are nevoie de eliberare. De asemenea, unii văd că sunteți într-o trezire spirituală. Poate ați pierdut ceva sau pe cineva drag în trecutul apropiat și văd aici un moment în care fie o relație se reaprinde la viață, pentru că eu văd aici multă pasiune, văd foarte multă bucurie, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Văd că au fost discuții, au fost lucruri ciudate, lucruri intense, dar care acum, uite, ele merg spre rezolvare. Să vedem și ce urmează să se întâmple și rezultatul final în această situație. Este clar faptul că tu în momentul de față te afli într-o perioadă foarte intensă a vieții tale. Să vedem despre ce este vorba. Pentru unii aici simt că are legătură toată situația asta cu o schimbare legată de muncă sau cu o schimbare legată de dragoste. Poate chiar tu ai făcut o schimbare la tine în momentul de față. Să vedem despre ce este vorba. 10 de monede. Este o schimbare foarte mare legată de casă, de familie. Poate să fie chiar și o sumă de bani care îți poate intra sau poate ți-a intrat deja această sumă de bani. Eremitul, uite, este o decizie foarte înțeleaptă. Și văd aici o legătură cu zodia Fecioară, Rac, Scorpion sau Pești și văd clar că cineva a luat o decizie înțeleaptă de a lăsa ceva în urmă, de a se elibera dintr-o situație. Fie simt aici că pentru unii relația pur și simplu merge într-o cu totul și cu totul altă direcție. Unii poate ați rezolvat ceva în casă, deci pentru unii pot fi chestiuni banale. Ați reparat ceva, ați rezolvat ceva. Însă văd aici că în această situație nici măcar nu este nevoie de cuvinte. Văd faptul că totuși cineva este foarte surprins de această decizie, însă mai văd și faptul că cineva nu vede cu adevărat această schimbare sau poate cineva încă nu știe. Pentru că, uite, este ceva legat de un drum, un copil, o invitație, o propunere pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești. Să vedem în continuare, avem Arcana Majoră, Echilibrul. Este foarte clar faptul că în viața ta urmează schimbări majore, asupra cărora nu poți să intervii. Văd aici o legătură cu zodia Săgetător. Văd un compromis reușit, o înțelegere pe care o faci. De asemenea, văd că în viitorul apropiat, situația aceasta necesită diversitate, necesită răbdare, necesită echilibru.
Deci se face un compromis, simt eu aici, se face o înțelegere, se întâmplă ceva care pur și simplu schimbă destul de mult lucrurile. Unii simt că aveți niște probleme, da? În casă, în familie. Arcana majoră, moartea, vorbește despre lucruri foarte, foarte intense. Foarte intense. Hai să vedem echilibrul. Deci lucrurile se echilibrează. 3 de cupe, turnul. Wow! Este vorba despre un triunghi amoros pentru unii care se rupe. Sau este vorba despre faptul că cineva nu mai suportă și își dorește fericire, își dorește să celebreze. Uite, un eveniment important care se întâmplă în viața ta legat de perioada sărbătorilor sau ceva legat de o celebrare, de ceva important. În urma unei întâlniri, în urma unei discuții. Pentru că este clar aici o relație toxică la mijloc sau este o situație toxică în care tu te afli și care, da, uite, poate avea rezolvare. Să vedem turnul, ce vrea să îți transmită. 4 de monede. Și cred că s-a mai întors o carte, da, 2 cărți chiar, judecata și cu asul de spade. Dragilor, aici e clar că se ia o decizie care va schimba destul de mult lucrurile. Da? Este o decizie legată fie de o relație stabilă, de o casă. Mai văd aici, uite, judecata. E clar că judecata. E clar aici ceva foarte important pentru tine. O revedere poate să fie pentru unii. Te întorci într-un loc vechi. Iei o decizie în legătură cu această persoană și din nou mi-apare drumul. Hai să vedem și o carte oracol. Deci, soluția, să spun așa, este un compromis sau soluția este o discuție clarificatoare. Wow! Înfloritor. Adică ceva pozitiv pentru tine, ceva frumos, asta îți spune oracolul. Pur și simplu ceva aici simt eu că a stat foarte mult timp și abia acum explodează, abia acum înflorește, mai bine spus. Da? Lucrul ăsta a fost pregătit de mult timp și în urma acestei schimbări totul ia-o cu totul și cu totul altă direcție. Uite, cineva se concentrează pe o transformare, deci îmi apare clar acest mesaj și este vorba despre a vindeca o situație de haos. Cu siguranță unii nu mai puteați să mai stați în povestea asta. Deci nu mai puteați să mai stați. Hai să vedem puțin și îngerii romantici ce spun în legătură cu această situație. Hai să vedem. Suflet pereche. Ți se spune că da, acesta este sufletul tău pereche și este clar că ți se confirmă acest lucru. Da? Pentru unii poate să apară o nouă iubire. O nouă iubire. Și să vedem rezultatul final, împărăteasa, foarte frumos. Împărăteasa vorbește despre o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Tot împărăteasa vorbește despre abundență, despre siguranță. Uite, deci rezultatul final, eu te văd aici foarte sigur pe tine. Te văd foarte confortabil, fie că vrei să lupți pentru confortul tău. Totuși sunt 3 arcane majore, este clar că tu în momentul de față treci prin niște schimbări foarte, foarte mari. Hai să vedem despre ce vrea să-ți spună împărăteasa. Poate să fie un proiect, o sarcină pentru unii, posibil și acest lucru, da? Dar și acel moment în care relația devine înfloritoare, devine frumoasă. Rezultatul final, da? Avem 2 de bâte. Este vorba despre o abundență pe care tu o vei avea pe un termen mai lung. Poate să fie vorba despre un proiect pe un termen mai lung, un loc de muncă la distanță, cineva care se simte bine undeva în străinătate. Dar uite, eu văd aici o relație care să știi că va dura foarte, foarte mult, dar totul ține de acest drum pe care fie trebuie tu să-l faci, fie persoana la care te gândești, fie chiar cineva din jurul tău. Să vedem despre ce e vorba. Wow, din nou împărăteasa și 8 de monede. Pentru tine clar apare foarte mult succes la muncă aici sau este vorba despre faptul că
vei face niște activități împreună cu persoana iubită. E ca și cum ți-ai construi o casă, o familie. Văd multă abundență, multă bucurie, foarte multă încredere în tine pe care tu o vei avea. Regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Se pare că acest personaj va avea un rol foarte important, foarte, foarte important. Și văd multă pasiune, văd multă bucurie. Să vedem puțin și oracolul, ultimul mesaj, rezultatul final, despre ce vrea să spună. Deci, pur și simplu, situația ta va înflori. Va înflori. Cineva își va asuma acest risc în legătură cu tine. Da? Sau cineva își va asuma acest risc în legătură cu această relație. Pentru că, uite, e cineva care va deveni foarte flexibil pentru tine. Cumva va încerca să-ți facă pe plac. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag. Dacă ați rezonat cu mesajele, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.